dacă, dacă îi zic ceva, după aia iar se supără și nu știu ce. Se apucă el să vorbească de noi. Spune de Gigi, dacă ai vreo problemă, spune că Gigi spune mereu că bă, îi batem și nu știu ce. Dar asta face Gigi, asta e dopajul lui de optimist. Se apucă Petrescu să vorbească. Păi el se face de râs cu declarațiile astea, că toată lumea e cea mai, cele mai bune echipe, îl întâlnește el, cele mai bune echipe, ăia au venit în single-uri, ăia au venit cu, cu ce trebuie să vină, cu trotinetele ca să fie echipă pe care s-o bată Petrescu. Nu am crezut așa ceva, se apucă el să vorbească, nu înțeleg ce vrea. Dar după aia vezi ce se mai supără, îl pune pe Neluț, sună-l pe meme că nu se poate că se ia de mine. Păi taci din gură că vorbești prostii, am spus eu vreodată că suntem calificați. El a zis conducători. Conducători. Păi să fie bărbat, să spună. Gigi Becali zice asta. Fii bărbat, Dani, lasă-ne în pace. Nu mai tot vorbi așa la modul general. Fii bărbat și tu odată. Extraordinar. Conducătorii de la FCSB au făcut și nu știu ce. Ne lasă în pace, Petrescu. Că joacă cu niște desculți acum. Ei știu, echipă foarte bună. Vai de capul lor. Și după aia o să aibă... Îți dai seama... Cele mai bune echipe din Conference League se întâlnesc după aia ca să, să-l prindă pe Petrescu în play-off. Este cea mai bună echipă din istoria Bulgariei, CSKA 1948,5 și cu Paphos, care e și e o statuie a Afroditei, fără brațe, face cu mâna lângă stadion. Da, mă, dacă e să ne luăm, păi ne luăm și ne învârtim de nu știu cine iese din vârtej. Că Paphos e al nivel față de Kosovo, față de Balcani. Pentru că acești brazilienii care băieții au văzut acum, două fiori sunt jucători de clasă în opinia mea. Prăcă n-a jucat pe echipă din Armenia la Cluj. Au venit ore ziua meciului, o zi înainte, 10 ore după ce au zburat în toată Europa, acum au venit cu ceartă, au făcut 2 ore. Stau la un hotel foarte bun din Cluj, 41 de single, cei care singuri sunt foarte bine pregătiți, ei, din toate punctele de vedere. 10 jucători spanioli, un jucător român și restul 7 internaționali locali din Andorra, care au 70 de meciuri, 60, 50, 100. Deci e clar că cea mai bună echipă din ultimii 3 ani, a luat 3 campionate. Orice campioană, eu mereu am zis, indiferent în ce țară e, are ADN-ul, e și campioana San Marino și campioana Gibraltar, are ceva de învingător în ADN și orice meci cu o campioană e foarte greu, mai ales în Europa, dacă vedeți rezultatele, nu mai sunt diferențe mari, nu mai sunt echipe mici, echipe mari. Orice meci e foarte greu și trebuie să-l pregătești foarte bine. Dar totuși...